Epistola lui Pavel către Efeseni, capitolul 2, primele 6 versete, pagina în Biblie 1145. Capitolul 2, Efeseni, primele 6 versete, pagina în Biblie 1145. Voi erați morți în greșelile și în păcatele voastre, în care trăiați odinioară după mersul lumii acesteia, după Domnul puterii văzduhului, a Duhului care lucrează acum în fiii neascultării. Între ei eram și noi toți odinioară când trăiam în poftele firii noastre pământești, când făceam voile firii pământești și ale gândurilor noastre și eram din fire copii ai mâniei ca și ceilalți. Dar Dumnezeu, care este bogat în îndurare, pentru dragostea cea mare cu care ne-a iubit, măcar că eram morți în greșelile noastre, ne-a dus la viață împreună cu Hristos. Prin har suntem mântuiți. El ne-a înviat împreună și ne-a pus să ședem împreună în locurile cerești în Hristos Iisus. Amin. Amin. Am abordat textul acesta în seara aceasta din această perspectivă. Adevăr și dragoste. Fiind seara seniorilor, cred că slujba dumneavoastră cea mai mare e să vegheați asupra noastră celor mai tineri. Așa? Să ne sfătuiți, să ne mustrați, să ne îndrumați. Pe de cealaltă parte, sunt și situații ca la Timotei, care e slujitor mai tineri, cum e cazul nostru, și trebuie să ne apropiem față de dumneavoastră cu înțelepciune. Acolo zice la Timotei, zice, pe cei în vârstă nu-i mustra cu asprime. So, din cealaltă parte, avem nevoie ca Domnul să ne dea înțelepciune cum să slujim, cum să lucrăm cu frații în vârstă. Dar hai să vedem și invers, în partea cealaltă. Haideți să vedem care e adevărul în textul acesta. Adevărul este că noi eram morți în păcatele noastre. Adevărul este că trăiam în poftele firii pământești. Adevărul este că făceam voile firii pământești și a gândurilor noastre. Și adevărul este că eram din sine copii ai mâniei. Dacă am închide aici mesajul, s-ar fi terminat cu noi. Dar vine partea cealaltă. Dragostea, îndurarea lui Dumnezeu cea mare. În primul rând ne-a dus la viață împreună cu Hristos. Ne-a înviat împreună cu Hristos, ne-a pus să ședem împreună în locurile cerești. Amin. Dragii mei, dragostea fără adevăr nu merge. Dragostea cu adevărul merg împreună. Când comunică adevărul, dacă nu comunic în dragoste, duce la pieire. Dacă comunic dragostea fără adevăr, duce la dezmăț. Tot la pieire. Așa că Domnul să ne dea înțelepciune și celor mai în vârstă și celor mai tineri, ca să ne sfătuim unii pe alții în dragoste și în adevăr. Amin. Haideți să ne rugăm unii pentru alții. Doamne, îți mulțumim că ne-ai descoperit adevărul despre noi, despre trecutul nostru și ne-ai dat o șansă să ne împăcăm cu tine. Mulțumim. Și îți mulțumim pentru prezentul și viitorul minunat pe care tu îl desfășori înaintea ochilor noștri, prin dragostea pe care ți-o arăți zilnic față de noi. Îți mulțumim că ne vorbești prin cuvântul tău și ne ajută să înțelegem dragostea, îndurarea și bunătatea. Amin. Tatăl Suprem, Fie Dumnezeu, ne închinăm înaintea Sfințeniei tale în această după-amiază și dorim din toată inima ca inimile noastre, Doamne, să le aducem pe altarul Tău cel Sfânt. Amin. Tu să ne curățești, Tu să ne ridici, Doamne, și să ne schimbi viața noastră, Doamne, cu viața Ta, să ne umpli, să fim plini de Tine, de prezența Ta, de Duhul Tău cel Sfânt, ca să facem numai Sfântă voia Ta. Lăudat să fie numele Tău pentru locul acesta, că putem să ne închinăm înainte în Sfințenii Tale. Lăudat să fie locul, Doamne, în care Tu ne-ai chemat, Domnul nostru și Dumnezeu nostru, ca să fim în unitate, să fim una în Tine și Tu.
toate lucrurile, să slăvim numele Tău cel Sfânt, cu o inimă curată, un cuget bun și o credință neprefăcută. Rămâi cu noi, Doamne, și în toate, Tu să fii înălțat și binecuvântat, acum și în vieți. Amin. Amin. Mărturisim, Doamne Tată din ceruri, și în această seară, căci ne-am adunat aici, în locul acesta, să facem voia Ta, nu voia firii pământești. Ajută-ne la aceasta. Amin. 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 Părinte veșnic al Dumnezeului, în seara aceasta, îți mulțumim pentru cuvântul Tău, care totdeauna, Doamne, este bogat și îți mulțumim că în El găsim pace și bucuria. Îți mulțumim că Te-ai îndurat de noi, Doamne, și bunătatea Ta a cuprins și viețile noastre. Am ajuns la cunoștința adevărului și mărturisim că Iisus Hristos este Domnul. Amin. Dar Doamne, dorința în continuare, să fie copiii noștri, să le păstrezi viața și credința, Doamne, și bunătatea Ta și credincioșia Ta se depinde și pe ei. Am dorit ca generația viitoare, Doamne, care se ridică în urma noastră, să fie oameni de strămicină. Amin, Doamne. Pentru că să Te folosești, ești, Doamne, și tot ce poți în ei, Doamne, dorim ca să Te folosești de plin de ei, Doamne, vrem împărăția Ta, să vă venim de tot ce-i dragi. Amin. Să te rugăm, Doamne. Să te schimbi din biserica aceasta. Amin. Să nu se mișineze că sunt copiii Tăi, Doamne, și să fie plin de Duhul Tău. Amin. Să nu-i noi, Doamne, și bucuria care ai pus în sufletele noastre să continue și în săptămâna aceasta. Te rugăm, Doamne. Așa de mult ca lucrul acesta să fie revărsare de har. Amin. Mulțumim pentru toate și vrem ca numele Tău să fie mai presus de orice lume în viețile noastre, biserică și în familiile noastre. Amin. Amin. Doamne, și-a Te lau pentru harul că putem fi împreună să înălțăm numele Tău în seara asta. Mulțumim, Doamne, nu Te rușina de noi, chiar și când noi ne-am rușina de noi, și mulțumim pentru că ne-ai scos din groapa pe ei, Doamne, din toate trecuturile noastre și ne-ai scos să ne curățești, să ne speli pe Sfântul de Jertfă. Doamne, slavă numele Tău. Doamne, mă rog pentru frații noștri care în seara asta se închină înaintea Ta, băgați în chiși în lanțul. Toate țările musulmane, Doamne, mă rog ca Tu să faci o Evanghelie scrisă pentru ceilalți închiși care sunt acolo cu ei. Amin. Vă rog să ocupați locurile și haideți să lăudăm pe Domnul cu cântarea E o stâncă ce de veacuri stă în valuri ca un far. E o stâncă ce de veacuri. Sprijinul nostru, în necazul și în orice situație. Ne bucurăm și în seara aceasta să fim împreună la închinare. Vedem că discuții se apropie tot mai des. O altă familie în mijlocul nostru, Freddy cu Florica, cu sora Mucuța. Domnul să vă binecuvinteze. Bine ați venit în mijlocul nostru. Dacă aveți un salut, Freddy, sau vreți să spuneți ceva, bisericii cu bucurie, ăsta e momentul în care puteți să spuneți.
După familia Mucuța, fratele Freddy, copiii vor spune câteva versete și după aceea vom închina, vom intra în închinarea fraților seniori și aș vrea să facem o înțelegere. Așa a fost astăzi, fratele Cristi a venit, o să fie cu noi la închinare și are o parte de laudă înainte Domnului. Haideți să împărțim programul seniorilor în două și îl facem astăzi pentru vreo 25 de minute și îl mai facem după desculț încă o dată. Că așa au fost rar. Așa au fost o dată la două luni. Ce ziceți? Nu? Noi tot tinerii și ceilalți toți slujim de fiecare dată, așa că astăzi 25 de minute avem la dispoziție pentru frații seniori și după desculț prima duminică, din nou o să avem împărtășia împreună. Freddy, te rog să ai un salut pentru biserică. Dragi frați și surori, vă salut în numele Domnului Iisus Hristos, vă salut în numele Bisericii Petrel, din care fac parte, vă aduc salutul fraților păstori, fratele Valentin și fratele Petrică, și salutul Bisericii se află la 1 Corinteni 15 cu versetul 58. De aceea, prea iubiții mei, fiți tari, neclintiți, sporiți întotdeauna în lucrul Domnului, că știți că osteneala voastră în Domnul nu este zadarnică. Amin. Copilașii cu versetele. Listen to a father's instructions. Pay attention and gain understanding. I give sound of learning. So do not forget, do not forsake my teachings. When I was a boy in my father's house, still tender and an only child of my mother, he taught me and said, lay hold of my words with all your heart. Keep my commands and you shall live. Iată începutul înțelepciunii, dobândește înțelepciunea și dobândește și cu tot ce ai dobândește priceperea, înalță și ea te va înălța, ea va fi sava ta dacă tu o vei îmbrățișa. Amin. Listen, my son, accept what I have to say, and the years of your life will be many. I instruct you in the way of wisdom and lead you along straight paths. Happy is the man that finneth under wisdom, and the man that gaineth understanding, for the merchandise of it better than the merchandise of silver, the grain thereof than cold gold. Vom începe închinarea fraților seniori prin, să zic, o urare frumoasă adresată la fratele Valer. Domnul să vă binecuvinteze. Mi se pare că de mâine are 81 de ani. O vârstă frumoasă. Domnul să vă binecuvinteze și să vă întărească și să vă dea bucurie în continuare în mijlocul familiei și a nepoților. Domnul să vă binecuvinteze. Și acum o să rog pe fratele Tibi. Am vorbit la început, am zis fratele Tibi câteva versete astăzi, fiind timpul mai înaintat, dar ce vă pune Domnul pe inimă? Și apoi alt frate sau soră să vă pregătiți. De rost, dar le-am învățat acum vreo 30-40 de ani. Și nu îmi vine să le spun așa zi cu tare și cu tare, ci de obicei le folosesc când le explic ceva. Când spun ceva, atunci versetul vine în momentul potrivit și atunci se potrivește verset care corespunde la ceea ce am de zis. Acum n-am de zis prea multe lucruri, de aceea versetele nu știu cum o să le potrivesc sau să le pun una după alta. Dar m-am gândit la ceea ce amintisem de dimineață. Te voi binecuvânta și vei fi o binecuvântare. Este promisiunea pe care Domnul o face lui Avram. Și sigur că fiind urmașii lui Avram, urmașii în credința lui Avram, ni se potrivește și nouă și a fost spusă și pentru noi. Ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă că Dumnezeu ne binecuvintează și noi trebuie să fim o binecuvântare pentru cei din jurul nostru. Este cineva aici care nu a fost și nu este binecuvântat de Domnul?
Să ridice mâna. Cum, toți sunteți binecuvântați de Domnul? E adevărat. Domnul ne binecuvântează pe toți. De multe ori nu băgăm de seamă lucrul acesta în fiecare împrejurare și în fiecare situație, dar Domnul este prezent cu binecuvântările pentru noi. Asta înseamnă că pur și simplu ne obligă ca să fim și noi o binecuvântare pentru alții. Spunea Billy Graham odată, zice, cerul este plin de rugăciuni, de răspunsuri la rugăciuni încă nefăcute. Deci Dumnezeu are pregătite răspunsurile, deja doar trebuie cerute. Trebuie să venim înaintea Lui cu anumite cereri și El deja are răspunsul dinainte pregătit. Faptul că ni se spune să fim o binecuvântare pentru cei din jurul nostru ne include în planul lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu răspunde rugăciunilor oamenilor, celor care îl solicită și vrea ca să le dea răspunsul în mod efectiv. Ori Dumnezeu nu mai trimite îngerul ca să zică, Ioane, mi-ai cerut cu tare, uite aici e darul pe care mi l-ai cerut. Și îl trimite pe fratele Ion, îl trimite pe fratele Ilie, îl trimite pe oricare altul și zice, du-te tu și fă-i bine la omul ăsta. Dă-i o vorbă bună, mângâie-l, pierdeți timpul cu el, dacă poți numi pierdere de timp, stai alături de el, încurajează-l, vorbește, vizitează-l la spital, fă tot ce se poate face, dă-i un ban, cumpără-i ceva, depinde de nevoia omului. Asta înseamnă să fie o binecuvântare pentru alții. Pentru că oamenii au foarte multe nevoi. Și Dumnezeu le împlinește prin noi, prin cei pe care i-a binecuvântat deja. Și să știți că lucrul acesta este foarte important și pentru Domnul, dar este important și pentru noi. Dacă nu facem lucrul acesta, sabotăm lucrarea Domnului. Răspunsul Domnului nu va ajunge acolo. Nu va ajunge prin mine, va ajunge prin altul, că Domnul își duce la îndeplinire lucrările Lui, sigur. Așa că e bine ca să participăm la astfel de colaborări, să zic, cu Domnul, în lucrările pe care le vrea să le facă și să răspundem la așa ceva. De unde știm că trebuie făcut lucrul ăsta? Sau de unde știm ce trebuie făcut? Păi fiecare are o sensibilitate în spiritul lui și simte când Domnul te îndeamnă să faci ceva. Și dacă ai aflat un lucru că trebuie rezolvat, cineva trebuie ajutat și l-ai aflat, să știi că tu ești la care trebuie să-i spui și să rezolvi problema. Tu ești la care trebuie să te duci și să-i ajuți pe omul acela, să-i spui, să vorbești, să-l încurajezi, să faci tot nevoile lui, să-i le împlinești de fapt. Așa că a face lucrul acesta, a fi o binecuvântare pentru alții, ne include în planul lui Dumnezeu și asta dă o răsplătire mare. Și apoi, să știți că orice investiție în lucrarea lui Dumnezeu este foarte bine plătită. Am făcut multe investiții în viață, am avut stocuri, am avut tot felul de lucruri. Dar să știți că cea mai bună investiție și cu randamentul cel mai mare este investiția în lucrarea Domnului. Domnul nu numai că îți dă un return de 1000%, dar îți dă și lucruri pe care nu le poți cumpăra cu bani, orice ai face. Poți să-ți cumperi fericirea? Poți să-ți cumperi sănătatea? Poți, medicamente, da. Dar sănătatea nu o poți cumpăra. Poți să-ți cumperi pace în familie și în viață? Poți să-ți cumperi fericirea copiilor? N-ai cum, n-ai de unde. Sunt lucruri care nu se vând și nu se cumpără. Sunt daruri din partea lui Dumnezeu. Și iată ce minunat lucru este că noi cunoaștem acest lucru și îl putem și practica. Și important să facem această lucrare. David spune într-o împrejurare, să dau Domnului ceva ce nu mă costă? Păi se poate? Nu se poate așa ceva. Trebuie să fac, să depun un efort. Asta mă îndreaptă la ideea că, sigur, noi oferim Domnului și prin lucrările pe care le face biserica și prin alte, tot felul de lucrări. Am auzit acum și am văzut pliantul de la Tichilești și câte nu sunt unde e nevoie de ajutor. Noi facem astfel de lucrări, fiecare, sunt convins că este angrenat în ceva. Dar observați un lucru, noi de obicei dăm din surplusul nostru. Și acum sigur că zeciuiala este a Domnului, asta întotdeauna, aici nu intră în discuție că să o facem așa sau așa. Este zeciuiala care e foarte clar, matematica e clară, nu e 10 minus 1 sau minus nu știu ce, e 10%. Dacă poți să faci mai mult, dă-o înainte, fă-o. Ei, noi de obicei dăm din surplusul nostru. A fost cineva păgubit pentru că a ajutat pe cineva, dat zeciuială în numele Domnului? Eu încă nu am văzut așa ceva. Abia am avut situația în care la sfârșit de an am văzut bani înregistrat că adusem 30 zeciuieli. Și spune, Doamne, da, când a fost asta? Dar nu-ți toți de la mine. Ba da, am avut documentele în față. Aia au fost care înregistrați, dar au fost mulți care nu au fost înregistrați. Ei, am observat că dobânda pe care Domnul o plătește este nemaipomenit de mare. E mare. Și când Domnul te binecuvintează, ține sac, dar ia un sac mare.
pentru că ți-l umple. Fii sigur și de și peste el. Domnul binecuvintează lucrarea mâinilor noastre, dacă mâinile noastre fac lucrarea lui. Că ne pare bine să zicem, oh, Domnul binecuvintează și mă ajută, da, dar fă lucrarea lui pentru a te binecuvânta. Deci, noi obișnuim să dăm din surplusuri, din ceea ce Domnul ne dă. Și stăm o dată și mă gândeam, Doamne, dar eu niciodată n-am să pot face ceea ce Tu ceri, de fapt. Că Domnul mai cere ceva când e vorba de participarea noastră la lucrarea Lui. Ne cere ca să dăm sub o formă de jertfă. Păi zic, Doamne, eu n-am să pot jertfi niciodată nimic din tot ce mi-ai dat, pentru că mi-ai dat așa de mult, încât și dacă dau jumătate, tot îmi rămâne mult. Și tot nu simt o pagubă și nu simt o lipsă. Tot am destul. Și Domnul a auzit lucrul ăsta. Eu doar mă gândisem la treaba asta. Așa că zic, măi, vezi că scrie acolo în Psalmul 50, adu Domnului mulțumiri ca jertfă și împlinește juințele făcute celui prea înalt. Și cine aduce mulțumiri ca jertfă? Acela mă proslăvește. Și celul ce veghează asupra căilor lui va arăta mântuirea mea. Zic, măi, aici e vorba de a jertfi, de a face ceva mai mult decât a da. Oh, am destui, poftim. Nici nu știu cât ți-am dat. Îi înregistrează el. Și zic, cum se poate treaba asta? O să pot eu vreodată jertfi ceva Domnului? Doar m-am gândit la treaba asta, dar Domnul a auzit. Și zice, lasă că am să-ți arat cum se face. Mi-a rătezat incamul pe un an de zile. Și am zis, ce mă fac, Doamne, nu mi-i dică, n-am să am ce mânca. O să am, nu-mi fac grijuri de asta, că Tu nu-i lași pe tine să n-aibă ce mânca și ce purta. Dar ce fac cu ăia, au zeci de oameni care depind de mine. Construcțiile care le-am început și nu sunt gata. Doamne, ce mă fac? Și zic, va trebui să amân, să-i renunț, să spun, știi ce, continuăm altă dată, deocamdată nu se poate, am probleme și... Nu era de fapt problema, era problema partenerului meu care a făcut un creș și care m-a tras și pe mine după el. Zic, Domnul mă scapă din asta, sunt convins de lucrul ăsta, dar va dura. Și într-adevăr o dura și a fost pagubă mare. Dar zic, ce fac cu oamenii ăștia? Cum termin biserica din Băița? Cum termin cu aia la altă? Ce fac cu lucrarea cu copiii? Și zic, va trebui să amânăm încotro. Dar erau lucruri pe care nu le puteam amâna. Le zic, Domnule, și dacă vând pâinea din casă, trebuie să-i ajut, pentru că nu se poate altfel. Și am făcut-o. Cum am reușit, cum nu, la sfârșit de an am observat că dăduse mai mult decât zeciuială. Zic, Domnule, dar din ce? De unde anume? Nu știu de unde. Domnul m-a ajutat și atunci am văzut, se poate face și jertfă. Și am văzut ce. După aceea Domnul m-a binecuvântat din nou și iară. Sunt destul de bine și, în fine, nu mai am probleme de niciun fel. Dar vezi, trebuie să știi și cum să te gândești și să nu te gândești cam... Dar experiența asta mi-a prins bine, de fapt. Mi-a prins bine lucrurile acestea pentru că am înțeles și aspectul ăsta alalt al problemei. Iată, deci, a jertfi Domnului este un lucru pe care El îl cere. Se bucură și de ceea ce dăruim și... Ai o senzație și un sentiment de împlinire când faci o lucrare pentru Domnul. Indiferent că predici sau cânți o cântare sau o poezie, zici, sau orice faci pentru Domnul, îți dă un sentiment de împlinire. Însă sentimentul ăsta de împlinire uneori este foarte, foarte aproape de sentimentul de mândrie. Un milimetru în male de sparte. Trebuie să fii foarte atent cui dai cinstea cuvenită. Spune numele Domnului, am putut face. Domnul m-a ajutat, m-a îndemnat, mi-a dat putere ca să fac lucruri cu tare. Pentru că oricum ai prezenta-o, poți fi interpretat ca o mândrie. Pentru că trebuie să spui și e normal să spui ce a făcut Domnul prin tine și ce ai putut să faci în numele Domnului. Este o bucurie și trebuie să o împărtășești cu alții. Psalmul 19 zice, cum voi răsplăti Domnului toate binefacerile lui față de mine? Voi înălța paharul izbăvirilor, îmi voi împlini juințele făcute Domnului, voi chema numele Domnului și voi împlini juințele făcute Domnului în fața întregului Său popor, în curțile casei Domnului. Adică voi înalța paharul izbărului, voi spune tuturor ce a făcut Domnul în viața mea. Și asta nu e o mândrie, asta e ceva foarte frumos și foarte necesar. Arată și altuia ce se poate face. Dacă Domnul a făcut cu mine lucrul ăsta, și cu tine îl poate face, sau va face altceva similar. Deci iată că sunt lucruri care sunt foarte importante, dar depinde cum le vezi și cum le înțelegi și cum le înțelegi și ceilalți și cum le spui. Între ideea de jertfă și de participare este, o să vă spun o anecdotă, probabil că unul ați auzit-o. În curtea lui Ion, nu lui Ionuc, era o rătănie și un purceluș. Și o găină isteață se duce și zice, băi purceluș, tu ai auzit că toate s-au scumpit și că oamenii n-au ce mânca și copiii sunt flămânzi. Și da, mai am auzit.
Ce ar fi să facem o convenție? Hai să hrănim în fiecare zi pe un copil. Eu pun un ou și tu pui un pic de jambon. Bine. Dar după aceea porcelul ăsta este, auzi, doamnă găină, știi ceva? Nu sună bine. Tu participi, iar eu jertfesc. Și zice, într-o bună zi nu să mai fie ce jertfi. Hai să facem altfel, zice. Să găsim o altă variantă. Mulți dintre noi participăm. Și nu-i rău, bine facem. Dar Domnul cere și jertfă. Adică ceva care să te costă, ceva care să dea din ceea ce îți trebuie neapărat ție. Valoarea la jertfă este mult mai mare decât la participare. Și Domnul să ne ajute să fim gata în orice moment, să fim o binecuvântare pentru alții. Și Domnul ne va binecuvânta în continuare. Domnul investește acolo unde câștigă. Dacă din lucrarea mea câștigă, îmi dă mai mult. Dacă nu, atunci se întâmplă ca și în pilda cu talanții. Cel care a adus încă 2, încă 5, încă așa mai departe talanți, a primit încă atâta și l-a felicitat. Pe cel care a zis, Domnule, uite, ăsta e al tău, mi l-ai dat, ia ci. L-a pedepsit. Ei, haideți să luăm învățătura asta. Deci, de fapt, asta este metoda Domnului de a lucra. El nu investește unde nu se câștigă. Deci lucrarea lui trebuie făcută și se face prin munca noastră. Și haideți să fim la dispoziția lui. Și Domnul ne va binecuvânta în continuare. Și să fim recunoscători și mulțumitori că ne primește la El. Amin. Vom cânta doar un verset de cântare din cântarea Dulce ea crede în Iisus. Ne bucurăm de sora Lenuță care a venit acasă și dânsul o să aibă mărturia după această cântare. Dulce ea crede în Iisus, a primit cuvântul Lui, a sta pe a Lui promisiune, a ști face voia Lui. De aici, care știu că m-au purtat în rugăciune și vreau ca Domnul să le răsplătească și să vă binecuvinteze pe fiecare în parte și să știți că niciodată nu suntem așa de aproape de Domnul ca atunci când trecem prin încercări. Atât de mult am avut în perioada asta care au fost încercările așa cum au fost în viața mea, atât de mult m-am tot gândit la sfârșitul zilelor mele. Și mă tot gândeam în fiecare zi, Doamne, întărește-mă și ajută-mă să mă pocăiesc ca să pot fi gata, că nu știu eu Tu ce plan ai cu mine și prin ce vrei să mă treci în viață. Dar știu un lucru, că vreau și doresc așa de mult ca totdeauna să fiu gata când Tu vei hotărâ să mă chem la Tine. Și Domnul a fost cu mine și mi-a dat biruință și izbândă și am văzut puterea Lui și ajutorul Lui, deși de atâtea ori au fost alături de mine familia mea, familia lui Traian, familia lui Gelu și tot îmi spuneau, mamă, fii liniștită că nu-s probleme, că nu-s lucruri mari, că nu știu ce, dar eu înțeleg, dar eu știu cum mă simt și prin ce trec și ce. Și Traian mai mult zice, mamă, eu cred că tu nu ai încredere aici în medicii de aici, eu nu că nu am încredere, eu am încredere, dar zic, eu nu văd nicio schimbare. Și așa Domnul a hotărât ca să trec și prin astea pentru întărirea credinții mele și îi mulțumesc Lui că am văzut așa de minunat cum El lucrează în viața celor care îl iubesc pe El. Și de ce vreau să-i mulțumesc Lui și să-i aduc toată lauda și închinarea Lui și familiei mele și bisericii care au fost alături de mine și m-au purtat în rugăciune. Și vreau să...
ceva. Din Matei 5, capitolul 5, versetul 14, 15 și 16. Voi sunteți lumina lumii, o cetate așezată pe un munte. Nu poate să rămână ascunsă și oamenii nu aprind lumina ca să o pună sub dobroc, ci o pun în sfeșnic și luminează tuturor celor din casă. Tot așa să lumineze și lumina voastră înaintea oamenilor, ca ei să vadă faptele voastre bune și să slăvească pe Tatăl vostru care este în ceruri. Amin. În timp ce sora Felicia o să se pregătească, vreau să vă spun cu ce mă confrunt și eu de obicei și... E o experiență din familia Târniceriu. Poate că toți ați ascultat mărturile de sora Silvia. Eu îmi doresc să fiu tata ăla care stă pentru familia lui înaintea Domnului și care crede 100% ce spune Domnul. Deocamdată nu sunt. Am îndoieli câteodată. Și o experiență de la sora Târniceriu era într-o perioadă, nu aveau ce să mănânce dimineața. Adică nu, seara, înainte de ora mesei, copiii se pregăteau să vină în bucătărie, dar becul era stins. Copiii și-au dat seama că ceva nu e în regulă. S-au apropiat de ușa de bucătărie și părinții lui sora Silvia și a fraților plângeau. Era o rugăciune. Se rugau pentru mâncare. Când au văzut copiii că părinții plâng, și mă aduc aminte și eu din copilărie, când îi vedeam pe părinți plângând, mi se usca sufletul mine. Zice, dintr-o dată aud că bate cineva la ușă. Și un vecin de-a lor vine și zice, domnul Târniceriu, ai ceva de mâncare la copii? Și omul cu inima sfioasă zice, n-am. Trimite-o pe Silvia la mine. Și-a venit sora Silvia cu o găleată de lapte și cu o cratiță plină de mămăligă. Și zicea Silvia, când mă gândesc la tata, mă gândesc la omul ăla care atunci când înalță rugăciunea către Domnul, crede că Domnul îl va asculta. Îmi doresc să fiu astfel de tată. Și nu asta să fiți la fel astfel de părinți. Sora Felicia, vă rog să recitați poezia. Ștergarul. Dar și în acea de taină, în camera de sus, înconjurat de apostol, s-a așezat Iisus. Se revărsa din sfeșnic o galbenă lumină, peste azimile calde, pe melul fără vină. Era plăcut prilejul și toate pregătite, dar vai, uitase gazda, o slugă a trimite, un rob sau o copilă, ca după vremii lege, cureaua de pe glezne pe rând să le-o dezlege, să le aline talpa de colbul de pe drum. Și acum cei 12, sfielnic oarecum, se întrebau în cuget, cum vom ședea la rugă? O, iată cum se încruntă privind cu tulburare, când vasele cu apă, când praful pe picioare. Și Duhul îi întreabă cu șoapta lui ușoară, n-ai vrea să-ți pui tu petre ștergarul astă seară? Chiar eu? Nu șa de bine, eu doar sunt mai bătrân. Dar tu, întreabă Duhul acum pe Andrei. Chiar eu sunt cel din urmă, la Domnul dintre ei. Dar tu, ce doar ții punga, eu am făcut de ajuns, am cumpărat merinde și melul l-am străpuns. Tu, Toma, nu vrei oare să fii tu cel ce spală? Sunt trist, se luptă în mine o umbră de îndoială. Dar tu, Matei, tu, Filip, dar tu, Tadeu, dar tu. Și în fiecare cuget răspunsul a fost nu. Atunci, lăsându-și brâul și haina într-un ungher, s-a ridicat stăpânul cel coborât din cer. Și înfășurând ștergarul, se aplecă ușor, să-și spele ucenicii, ca rob al tuturor. De atunci pe apa vremii atâția ani s-au dus, și acum a câta oară se așează iar Iisus,
prin Duhul să întrebe pe cei ce-l înconjoară: n-ai vrea să-ți pui tu, Gheorghe, ștergarul astă seară? Tu, soră Mărioara, tu, Mircea, tu, Mihai, frumos va fi odată acolo sus în rai. Dar azi sunt mii de treburi, necazul greu se curmă. Nu vrei în astă lume să fii tu cel din urmă? E bun un vas de cinste, dar trebuie și un ciob. Nu vrei să fii tu, frate, al fraților tăi rob? Sunt răni neîngrijite, sunt mucuri ce se sting, batiste în care lacrimi în taină se preling. Sunt văduve bolnave, bătrâni fără putere, sunt oameni singuratici, dornici de o mângăiere, sunt prunci rămași acasă, cu o mamă în spital, sunt suferinci așteaptă al cerului semnal. Se cere osteneală și jertfe uneori, și nopți de priveghere și iarăși muncă în zori. Nu mânui cuvântul când harul nu ți-a dat, cât mătura și acul și rufa de spălat, cât lingura în cratit și roata la fântână, ciocanul în tabla casei și în gar la vreo bătrână. Să stai la veghe noaptea la câte un căpătâi, să întorci cu greu bolnavul, să rapsi și să mângâi, să-l scoți apoi la soare și să-i alini amarul. Nu vrei cu mine, frate, să-ți înfășori ștergarul? Chiar eu? Nu șa de bine. Eu doar sunt mai bătrân. Chiar eu? Eu sunt prea tânăr. Eu stau lângă stăpân. Chiar eu? Chiar eu? Și același și același trist răspuns. Și atunci, lăsând să-i cadă cununa lui și haina, iubirii fără margini, trăindu-i iarăși taina, încet, a câta oară, s-a ridicat Iisus și plin de atâtea gânduri ștergarul iar și-a pus. Și așa cum o mlădiță se îndoaie lângă trunchi, stăpânul omenirii se apleacă în genunchi. La jugul fără slavă, Iisus din nou se înjugă. El, împăratul vieții, din nou e rob și slugă. Veniți, leproși ai lumii, murdar de-a ei țărână, Iisus vă spală iarăși cu propria lui mână. Veniți, voi ce în păcate nădejdea vi se frânge, Iisus vă spală astăzi cu propriul său sânge. Voi, frați, goniți mândria, visările și somnul, luați cu drag ștergarul alăturea de Domnul, dar să nu uite nimeni cuvântul ce nu moare. Acel ce e rob acum, în cer e cel mai mare. Amin. Haideți să-L onorăm pe Domnul cu darurile de bunăvoie. Vom cânta strofa a doua și a treia din aceeași cântare, Dulcea crede în Iisus și în sângele Lui curat. Iar după aceea, fratele Cristi va onora pe Domnul cu ceea ce i-a pus Domnul pe inimă. Dulcea crede în Iisus, strofa a doua. Crede în Iisus, din păcat a încetat și a primit de la El în schimb pacea și fericirea. Da, e dulce a crede în Iisus, din păcat a încetat și a primit de la El în
Putem mărturisi cu toată tăria și în această seară că Iisus Hristos este Domnul. Vă aduc o veste bună. Dumnezeu vă iubește. Și dacă Dumnezeu vă iubește, sunt condamnat să vă iubesc și eu. Așa că primiți dragostea mea în această seară, împreună cu dragostea Domnului Iisus și un modest, dar sincer, bine v-am regăsit. De câte ori vine de sculți, parcă vine ceva vraiște în capul meu. Și zic, unde să mă duc mai întâi? Letiția spunea, hai să mergem la desculți. Dar n-am putut să iau și pe soția mea, pentru că o am pe mama ei, adică pe soacra mea, la noi. Și săraca nu poate să stea singură, și așa că Letiția s-a sacrificat și în acest an și a rămas acasă. Iar eu am plecat pe drum. În primul rând vreau să vă aduc salutări din însorita Canada. Știți dumneavoastră, unde datorită încălzirii globale, aseară Letiția îmi spunea că sunt 0 grade, a dat drumul la căldură și în timp ce la dumneavoastră aici duduie condition. Vă aduc salutări din cele 59 de biserici în care am fost în acest an în turneu, un turneu de muzică și poezie intitulat Un zâmbet pe fața ta. Probabil că o să-mi spuneți că în biserică nu se zâmbește. Nu, nu știți bine. În biserică nu se fluieră, dar de zâmbit se zâmbește. Vă dau numai câteva motive să aveți un zâmbet pe față. Un zâmbet pe față pentru că sunteți copii de Dumnezeu. Un zâmbet pe față pentru că sunteți sănătoși, nu sunteți pe un pat de spital. Un zâmbet pe față pentru că aveți copiii sănătoși, că aveți o biserică, că aveți așa un timp minunat și aveți atâția motive să aveți un zâmbet pe față. Fac acest turneu de 4 ani de zile în fiecare an, dar de 7 ani de zile Dumnezeu mi-a pus pe suflet lucrarea cu leprozeria din Tichilești. În fiecare an mă duc acolo și le duc alimente. Să știți că am rămas singurul care le dau mâncare. Am făcut 2 carduri la bancă, un card i-am dat fratelui Romică, un fost lepros care a fost declarat vindecat și acum predică Evanghelia printre ei, și un card îl țin eu în care bag bani mereu în el, ca aici să aibă să mănânce. Este un lucru minunat. Să știți că nu mi este ușor deloc să te duci până în biserici și să spui că ai venit să colectezi bani pentru leproși. Dar știți ce? La urmă, mie nu-mi pasă. Este treaba mea să spun. Treaba celui care dă este Domnul. Și știu că am frați peste tot în lumea asta. Mai ales la Hicori. V-am spus eu ce, și am și foarte mulți prieteni aici, și v-am spus eu că prietenii sunt acei oameni care te mai iubesc și după ce te cunosc mai bine. Pe mine mă cunoașteți destul de bine și văd că încă mă mai iubiți. Acum nu știu dacă din inimă sau numai pe față așa. Dar oricum, binecuvântarea Domnului să fie reversată peste casa lui de aici și peste casele dumneavoastră. Din deal, vechi clopote comiți sincope și cadențe îngreunând sonor, cortind din strop mărunți de ploaie. În timp ce jos în văi, țăran cu minți, cu moda tot la zdrențe, către adunare urcă frământând noroaie, și toți trăiesc și bucuria le e mare, căci au un dor și în dragoste îi spun: no, dragă, hai grăbește, că-i de mers la adunare. Doar eu, aici, modelul omului ajuns la bine, cu toată fericirea strânsă în viza și în saltea, iar dimineața Domnului cinstită în pat la mine, mă tângui și mă sting, dospesc tristeți, cultiv un suflet gol, când și biserica și acea credință vie vreau să le încap într-un TV și într-un remut control. Alerg rănit, complet furat de joc, să văd din nou fidela mea fata Morgana. Mă acopăr cu cărbuni
și mă feresc de foc. Îl vând pe Handel și Vivaldi pentru roc, ca să rămân doar eu și sufletul-mi și rana. M-am depărtat, Doamne, și smic. Mai mustră-mă și dă-mi a ta povață. Să am și lacrimi și dureri un pic. Să crești în mine, eu nimic. Să învăț să mor din dragoste de viață. Amin. Așa cum v-am spus, vă aduc salutări din cele 59 de biserici. Anul trecut am avut 62 de biserici, anul ăsta numai 59. Dar a fost un timp, a fost un turneu destul de greu pentru mine, pentru că numai la 3 săptămâni în martie, când am plecat, am aflat că sora mea s-a îmbolnăvit. Am lăsat-o bine, mersi, și n-am mai găsit-o. Am vorbit cu ea cu 3 zile înainte să plece la Domnul. Și mi-a spus Cristi, tu fă lucrarea Domnului în continuare și ne întâlnim la Domnul. Și așa a fost. Îi dau slavă lui Dumnezeu că am avut o soră cu așa mare credință. Până în ultima clipă a crezut că Domnul o vindecă. Și așa cum spunea Silvia Tărnicieru, chiar vorbeam cu ea la telefon și spunea, tot cerea, Gina cerea tot timpul să fie vindecată de Domnul. Și Silvia Tărnicieru spunea, eu am fost vindecată pentru pământ, iar Gina a fost vindecată pentru cer. Îi dau slavă lui Dumnezeu că pot să trec și am trecut biruitor prin toate încercările pe care le-a pus Domnul în viața mea. Și n-au fost puține. Deci vă aduc salutări din cele 59 de biserici și nu în ultimul rând vă aduc salutări de la leprozeria din Tichilești, de la Sorahima, cea care este, a ajuns acum la o vârstă de 93 de ani, este veteran acolo, este de la vârsta de 16 ani, îmi spunea, și am fost la dânsa în casă și ne-am rugat, cred că, 3/4 de oră cu ea și am plecat de acolo cu mileuri. Mi-a dat mileuri. Cine vine la ea, primește mileuri. Și am vorbit acum 2 săptămâni cu ea și vă transmite salutări. Fratele Romică transmite salutări fratelui Ionuc, sorei Cotuna, și sora Hima spune așa, vă salută cu Iov 36:15, dar Dumnezeu scapă pe cel nenorocit prin nenorocirea lui și prin suferință îl înștiințează. Doamne, să vezi atâta nenorociri la oamenii aceia. V-am spus eu când m-am dus în primul an, m-a întrebat fratele Romică, ți-e frică de lepră? Și zic, dacă Dumnezeu m-a trimis aici, nu mi-e frică. Și a venit sora Ioana la mine, tot o veterană de acolo, și să mă pupe. Vai, când m-am dat la o parte, după aceea mi-a fost rușine și m-am dus și am sărutat-o eu și zic, sora Ioana, te rog să mă ierți. Este foarte greu să te duci acolo și de fiecare dată mă invită la masă. Prima dată mi-a fost mai greu, după aceea acum mi-e mai ușor. Să mănânci cu ei la masă nu este ușor, să știți. Și anul acesta am fost la Caransebe și într-una din biserice din Bolvașnița, dacă nu mă înșel, au spus, frate, noi nu avem bani să-ți dăm, dar Dumnezeu ne-a pus pe inimă să-ți dăm 10.000. Eu am înțeles 10.000. Și zic, slavă Domnului că puteți să ne dați acum. Zice, băi, nu că se strică până când ajungeți dumneavoastră la ei. Cum să strice, Dumnezeu, dați cash, ce cash, indiferent cum sunt, tot mii sunt. Nu, domne, miei. A, miei, 10.000. Era în Vinerea Mare. Și în Vinerea Mare eu căram miei din Caransebeș la Brăila. Și pe drum atâta mi-aduc aminte că anunțau, zice, dacă aveți miei în porbagaj, să știți că miei sunt confiscați și luați și amendă. Și n-au trecut 10 minute și ne-au oprit pe dreapta. Când am văzut, zic, Doamne, miei și înseamnă că n-au fost pentru leproși. Și a venit, mi-aduc aminte că am deschis geamul și a venit polițaiul la mine și mi-a zis să nu te mai prind fără faruri aprinse. Wow! Slavă Domnului! Le-a prins și stopuri, a prins tot.
numai lasă-mă să plec. M-a lăsat să plec și i-am zis, într-adevăr, miei sunt pentru leproși. Așa s-au bucurat, au spus că n-au mai mâncat de 11 ani, miei. Și am făcut și un ghișeft. În fiecare lună, începând de la anul, din luna martie, în fiecare lună, vor primi un vițel, 5 găini și 2 miei. Iar pentru treaba asta, eu trebuie să le cumpăr un ven în care cineva din Germania a spus că îmi pune pe gratis sistemul frigorific și așa că eu trebuie să umblu să strâng banii. Anul ăsta i-am cumpărat lui fratele Romică o mașină de 2500 de dolari și am dat la biserica din Tulcea, pentru că biserica leproșilor de la Tichilești e ca turnul din Pisa. S-a înclinat și le-a cerut foarte mulți bani. Am dat și 1000 de dolari acolo. Dar slăvit să fie Dumnezeu că am avut de unde și vă aduc salutări și din biserica de unde eu vin. La noi știți că nu e un oraș foarte mare, dar avem foarte multe biserici. Nu că ar fi lumea mai credincioasă. Dar așa s-a întâmplat. Eu fac parte din biserica Domnului din Kitchener. Și biserica vă salută cu... A spus pe unde te duci să spui că îi salutăm cu întreaga Biblie. Deci citiți Biblia și o să vedeți salutul bisericii din Kitchener. De câte ori intru într-o biserică și lumea nu mă cunoaște, unii nu mă cunosc, unii mă cunosc, cei ce nu mă cunosc zice, cine ăsta micul cu părul mare? Și foarte mirați așa, și ca să nu vă dați scoate, că de aici se vede totul, vă spun de la început cine sunt. Și dacă mă întorc în urmă cu aproximativ 25-30 de ani, într-un interviu luat de doamna Oltea Lupu la Ziarul Săptămână, a întrebat cine este Cristian Necula. Pe vremea aceea l-am parafrazat pe Minulescu și am spus, nu sunt ce par a fi, nu sunt nimic din ce aș fi vrut să fiu, dar fiindcă m-am născut fără să știu sau prea curând sau poate prea târziu, m-am resemnat ca orice bun creștin și n-am rămas decât ceea ce sunt. Deci numele meu este Cristian Necula și mult am bântuit prin teatrele din România, Teatru Fantazio din Constanța, Teatru Dramatic din Ploiești, Teatru Constantin Tănase din București și pot să spun și eu ca David odinioară, viu este Domnul care m-a izbăvit din toate necazurile. Îi dau slavă lui Dumnezeu că a avut o zi și pentru mine când m-a luat de acolo de unde nu era bine deloc și mi-a pus piciorul pe stâncă. Îi dau slavă lui Dumnezeu. Și când nu mai este nimeni ca să se roage și să sufere pentru iertarea celorlalți, atunci pierzarea se prăbușește peste noi, peste toți. De aceea trebuie să fie suferință în unii. Pentru că sunt păcate în alții. De aceea când unii prea râd, trebuie ca alții să prea plângă. Dacă unii nu se roagă nici ziua, trebuie ca alții să se roage și noaptea. Doamne, în îndurarea Ta, ai milă de noi. Iartă-mă, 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 Dumnezeul meu. Pentru gândul nesfințit, pentru ochii ce-au privit, pentru vorba fără har. Doamne, iartă-mă, Tu iar. Pentru felul meu firesc, printre oameni când pășesc, pentru traiul în zadar. Doamne, iartă-mă, Tu iartă-mă. Iartă-mă, iartă-mă, Dumnezeul meu. Așa că întotdeauna nu pot să trec peste acest
acest punct din program, care odată l-am trecut și nu mai eu știu ce am pățit. Eram tot la dumneavoastră la Hickory, fără să știu că tot programul s-a dat direct pe internet și am uitat să aduc salutul soției mele. Ce credeți că s-a întâmplat când am ajuns acasă? Un zâmbet pe fața mea a fost. Nimic nu-i convenea, cravata era strâmbă, gulerul mi-era ieșit, cămașa era... Și am zis, oriunde voi fi în lumea asta, voi aduce salutul soției mele. Și spune așa, nu uita, salută bisericile pe unde mergi din partea mea, cu psalmul 68, cu 19. Binecuvântat să fie Domnul care zilnic ne poartă povara. Și spune-le că sunt parte din misiunea ta, dar o fac într-un mod mai puțin vizibil. Eu stau pe genunchi și mă rog pentru tine. Te iubesc și ai grijă. Dacă găsești un drum fără obstacole, probabil că drumul acela nu duce nicăieri. Dumnezeu să netezească calea lui sub pașii tăi și să te aducă sănătos și în pace înapoi la mine. Te aștept, îngerul meu. A? Care mai aveți statut de înger de aici? Ridicați o mână. Ah, ba mai mult. Vreau să vă spun că am fost la Caransebeș. Și am găsit pe drum 600 de euro. Zic, wow, ce noroc. Zic, dacă îi bag în buzunar, ajung în iad. Dacă îi duc la poliție, îi ia polițaiul. Așa că mai bine îi țin în mână și mă așez aici pe scaun. Și am mers câțiva pași și pe o piatră era un bătrânel, plângea săracul și zic, ce ai, moșule, de ce plângi? Zice, am pierdut 600 de euro de la băiatul meu. Și zic, uite, Domnul ți-a găsit. Dar vină diseară la biserică. Acum, cert este că eu nu știu dacă a venit sau nu a venit. Un lucru știu, că i-am spus soției mele. Zic, uite, mami, ce am făcut? Am găsit 600 de euro și l-am găsit și pe păgăbaș. Și am dat banii înapoi. Și soția mea, ce credeți că mi-a spus? De azi înainte nu mai ești înger. Aol! Zic, dar ce-am făcut rău? Că am făcut un lucru bun. De azi înainte ești arhanghel. Aol! Doamne, vedeți dumneavoastră cum ne ridică Dumnezeu așa câteodată, dar așa de repede picăm noi. Și eu sunt o fire destul de iute așa și tot zic că fac cu tare lucru. Plec la Tichilești. Letiția îmi spune, dacă vrea Dumnezeu, o să pleci. Mă duc la desculți, dacă vrea Dumnezeu. O să te duci și la desculți. Tot așa un sătean, într-o vreme, prins de albanilor dor, se porni de cu noapte cu doi boi la obor și plecând zise, Reanu, de la vaci, de la porc, că eu vând iute boii și la prânz mă și-ntorc. Ea în poartă îi răspunse închizând cu un resteu. Zici și tu mai bărbate dacă vrea Dumnezeu. Vorbi să nu taci, greu să prinzi un temei. Ce să vrea Dumnezeu că doar boii să ai mei? Sunt ai tăi, ai dreptate și să vinzi, n-o fi greu. Dar tu zi mai bărbate, dacă o vrea Dumnezeu. Hai destul, am plecat. Și luând un cocean, țanță și omul porni. Hai lunei, hai duman. Iar la târg când văzu că se strâng mușterii, ai să țină la preț. Cum îi dai? 10.000! 10.000 ești nătâng? Îi vorbiră pe șleau, dar a zis unul gras, 10.000? 10-ți dau, dar așteaptă că întâi vreau să cumpăr nutreț. Și țăranul, ținu și mai tare la preț. Se făcu de amiazi, toți plecară curând, mușteriu cel gras să mai vină nici gând. Și abia în amur i-a șoptit un coțcar. Auzi? Boii-s buni, dar bolnavi. Vrei pe ei un miar? I-a vândut speriat, iar prin târg după un ceas îl zări pe coțcar cu clientul cel gras povestind printre alți degustori. L-am prostit pe țăran de-l trecură fiori. 10.000, 10-ți dau, îl legară la cap și am dat pe doi boi un miar. Capi un țap.
Bietul om, auzind îi sări răscântei, hoții tâlharii m-au prădat, puneți mâna pe ei! Se făcută răboi în lovirea abraș, după toate plăteași un cinstita dălmaș. Se trezi către zori într-un șanț cu nămol, fără boi, fără bani și bătut ca un țol. Se trezi către zori într-un șanț cu nămol. Iar când zorii urcau prima zare de foc, Leana în somn auzi la fereastră. Boc, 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 ia din pat. Cine e? El de afară cu greu. Eu, bărbatul tău, Leano, dacă o vrea Dumnezeu. Tot așa în orice clipă de ți-e bine, de ți-e greu, când pornești să faci un lucru, nu te încrede în propriul eu. Spune plin de umilință, dacă o vrea Dumnezeu. Omule, dacă ai ști ce bun este Domnul, omule, dacă ai ști ce bun este Domnul, ți-ai lăsa lumea ta pe Iisus, l-ai urma, inima ți-ai preda și-n păcat n-ai mai sta. Dacă ai ști, omule, dacă ai ști că Iisus pe o cruce muri, sângele și-a vărsat, chinuri mari a îndurat, pentru al lumii păcat, pentru al meu și al tău. O să vedeți că pe parcursul acestui concert n-am să reușesc să cânt cântările până la capăt, pentru că tot concertul ține 2 ore și 20 și n-aș vrea să trec la răbdarea sfinților. Sunteți dumneavoastră răbdători destui și fraților, dacă o să vedeți vreodată vreo femeie tăcând, să nu o întrerupeți niciodată. Mi-am auzit aminte de o soră din biserică care de câte ori vrea să se pocăiască, îmi dă telefon acasă și îmi spune: frate Cristi, să-mi cânti cântarea aia mea. Și cântarea ei era cam așa: ajută-mă să știu cum tu doresc să fiu, când să vorbesc și când să tac, ca voia ta să o fac. Și fraților, așa de frumos a lăsat Dumnezeu parte bărbătească și parte femeiască. Bărbatul a descoperit armele și a inventat vânătoarea. Femeia a descoperit vânătoarea și a inventat haina de blană. Bărbatul a descoperit culorile și a inventat pictura. Femeia a descoperit pictura și a inventat fardurile. Bărbatul a descoperit cuvântul și a inventat conversația. Femeia a descoperit conversația și a inventat bârfa. Bărbatul a descoperit agricultura și a obținut hrana. Femeia a descoperit hrana și a inventat dietul. Bărbatul a descoperit comerțul și a inventat banii. Femeia a descoperit banii și de atunci suntem în recesiune. Să știu să tac când Iuda întreabă de tine și de Ghețiman, să nu te vând cu o sărutare, să nu spun taina la dușman. Să știu să spun când orbi întreabă de tine pe ce drum cobori, ca tot să-ți iasă înainte și să se întoarcă văzător. Ajută-mă să știu cum tu doresc să fiu, când să vorbesc și când să tac, ca voia ta s-o fac. Ajută-mă să știu cum tu doresc să fiu, când să vorbesc și când să tac, ca voia ta
s-o fac. Ei, și am ajuns la un punct destul de sensibil, un punct care nu se vorbește în biserică de obicei, dar eu pot să vorbesc că vin din Kitchener. Și acolo avem foarte mulți păstori. Despre păstori nu se vorbește în biserică. E tabu. Nu știu ce avem noi cu păstorii ăștia, că noi îi punem în funcție, noi le dăm în cap, le facem noi ceva așa. Dacă e tânăr, n-are experiență. Dacă părul lui este cărunt, e prea bătrân. Dacă are câțiva copii, are prea mulți. Dacă soția este activă la școala duminicală, prea se bagă. Dacă predică după notițe, predică conserve, n-are har. Dacă vorbește liber, nu e pregătit. Dacă studiază mult, nu se ocupă de oameni. Dacă face multe vizite, nu te lasă în pace. Dacă are invitați, fuge de datorie. Dacă e atent cu cei săraci, face pe mărinii mosul. Dacă vorbește cu cei bogați, îi flatează. Dacă sugerează îmbunătățiri sau noi programe, e un dictator. Dacă nu, e doar un figurant. Dacă folosește ilustrații, neglijează Biblia. Dacă nu le folosește, e plictisitor. Dacă predică o oră, bate câmpii. Dacă predică mai puțin, nu e în stare de nimic. Dacă predică adevărul, este jignitor. Dacă nu, e ipocrit. Dacă predică despre zeciuială, jefuiește pe frați. Dacă nu, nu se ține de învățătura apostolilor. Dacă nu reușește să placă tuturor, rănește biserica. Dacă place tuturor, nu are personalitate. Dacă primește un salariu mare, e un mercenar. Dacă are un salariu mic, este pentru că nu merită mai mult. Străduindu-se să facă pe placul tuturor, are totuși puțini, foarte puțini mulțumiți. El face slujba dragostei pentru că îl iubește pe Iisus. Fiți binecuvântați, iubiți păstori, sunteți unșii Domnului. Vă mulțumim pentru ei. Amin? Mulțumesc de apa dulce, de izvor din care beau. Cer iertare pentru apa tulburată, fără să vreau. Doamne, ține-n minte numai ce-am făcut pe placul tău, dar nu-ți mai aduce aminte de nimic din ce-a fost rău. Mulțumesc de ziua plină petrecută cu Hristos. Cer iertare pentru ziua ce-am pierdut-o fără rost. Doamne, ține-n minte numai ce-am făcut pe placul tău, dar nu-ți mai aduci aminte de nimic din ce a fost rău. Haideți cu toții! Doamne, ține-n minte numai ce-am făcut pe placul tău, dar nu-ți mai aduci aminte de nimic din ce a fost rău. Să știți că am adus cu mine 5 volume de cântări pe CD-uri, un volum de poezii, un DVD cu acest concert și vă îndemn în numele Domnului să cumpărați din aceste CD-uri și în felul acesta și dumneavoastră să contribuiți la această minunată lucrare cu leprozeria din Tichilești. Vă mulțumesc anticipat și, așa cum se vorbea de la Amvon, Domnul știe El să dea așa cum numai El știe. Veniți cu sacul să luați înapoi de la El. Vă mulțumesc și Domnul să vă binecuvinteze. Nu știu câți dintre voi vă mai aduceți aminte de perioada de școală. Vă mai aduceți aminte, probabil, asta se ține minte. Chiar dacă avem Alzheimer, tot asta le ține minte.
cei mai vechi ține minte. Vă aduceți aminte că pe vremea comuniștilor eram îndoctrinați cu acea învățătură, deloc adevărată, bineînțeles, că omul ar fi din maimuță. Da. Nici de cum după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Și să știți că noi, oamenii și creștini în general, ar trebui să fim cei mai supărați. Dar să știți că mai supărate decât noi sunt maimuțele. Da, să știți că, uitați, odată o maimuță din neamul anecdotic, venind la sfat pe o creangă de arbore exotic, zise: atențiune, atențiune, sunt tare afectată că circulă prin lume o vorbă deloc adevărată că omul ar descinde din buna noastră rasă. Oh, și însă și de aceasta mi se pare odioasă. Ați pomenit vreodată divorțuri printre noi? Copii lăsați pe drumuri sau strigă de război? Cine a văzut în hoardă la noi bolnav mental, excroci, bandiți, gherile sau vreo tutungerie? În neamul nostru nobil nu vezi așa prostie? Noi n-avem mafii crude în stirpea noastră aleasă, nici teroriști, nici dogme, nici luptele de clasă. Cât am bătut eu jungla, scuzați, n-am observat în obștea maimuțească vreun cocotier privat. Nici garduri, nici pui murind de foame sau înfometați de așa zise mame. Nu veți vedea vreodată cât soarele și luna o minte de maimuță dospind în ea minciuna? Chiar de-aș fi silită de vreun laborator, n-aș deveni porbâtă și nici informator. Și iată încă un lucru în lumea mea de jos. La noi nu se întâmplă război religios, nici sfinte închiziții, nici libertăți în lanțuri, nici chefuri după care să ne culcăm în șanțuri, nici ordine mondială, nici naționalism și nici vreo îndoială ce aduce ateism. E adevărat că omul a coborât la noi, dar nu, fiți rezonabili, n-a coborât din noi. Eu vin singur în grădină, când pe roze încă e o voce în auzul meu sună, e Fiul lui Dumnezeu. El cu mine umblă și-mi vorbește, că-și de-acum eu a lui sunt. Așa bucuria noastră crește, pe care alții n-o simt. Biserica de care am să vă vorbesc în continuare nu este numeroasă, ea nu are decât 4 membri. Ei sunt Ion fiecare, George oricine, Mihai cineva și Nicolae nimeni. Toți 4 sunt membri unei biserici, fiecare, oricine, cineva și nimeni. Iată, de exemplu, activitatea lor în ziua Domnului. Fiecare de obicei rămâne acasă duminica pentru că trebuie să se odihnească. Oricine ar vrea să vină la biserică, are intenții bune și serioase, doar că își aduce aminte de un lucru. Cineva s-a supărat pe păstor din cauza unor lucruri pe care le-a spus cu pilda Domnului cu lumina, care în loc să lumineze face mai mult fum. Și cineva susține că păstorul a vizat direct pe el. Dacă oricine merge la biserică, atunci se supără cineva. Și atunci, ca să nu fie supărare, oricine și cineva au hotărât să stea mai bine amândoi acasă. Imaginați-vă cine a mers la biserică. Nimeni. Dintre toți, nimeni este singurul om cum se cade. Cine merge în vizite? Nimeni. Cine vine la muncă voluntară? Nimeni. Cine se duce să ajute frații când au nevoie de ajutor? Nimeni.
cel mai harnic, cel mai darnic, cel mai săritor, cel mai plin de zel, e el, adică nimeni. Odată păstorul a făcut apel, era nevoit de un învățător la școala duminicală. Fiecare a crezut că merge oricine, iar oricine a crezut că merge cineva. Știți cine a mers? Amin. Altădată s-a întâmplat că s-a mutat prin vecinul străin, acesta era necredincios. Era de datoria lor să se ducă să-l câștige la Hristos. Fiecare s-a gândit, poate îi vorbește cineva. S-a înșelat. Oricine ar fi putut face un efort să-i spună vecinului despre mântuire, dar a zis să nu fie el primul. Deja știți cine s-a dus să-l câștige pe noul vecin? Nimeni. Morala? Toți suntem răspunzători de lucrarea Domnului și de mântuirea altora. Dacă spunem în sinea noastră că lucrarea sfântă o face fiecare sau oricine sau o face cineva, să știți că o face nimeni, să ne ajute Domnul să o facem toți. Amin. Dorul dorurilor mele, strălucit și sfânt și înalt, toată dragostea mea suie către țărmul celălalt, către țărmul celălalt. Cum atrase-n dor de țărmuri, cheam-un val pe altul val, chiama mele doruri către țărmul de cristal. Mi se chiama mele doruri către țărmul de cristal. Rugăciunea și cântarea vin să spună în lacrimi cât te dorești un suflet care te iubește atât de mult, te iubește atât de mult, care-i valul ce m-ar duce până dincolo într-un sal. Dorul dorurilor mele, de pe țărmul celălalt, de pe țărmul celălalt. Așa cum se vorbea și dimineață, toți avem nevoie de pocăință. Toată lumea trebuie să se pocăiască. Avem nevoie de pocăință atunci când soțul și soția nu se mai roagă împreună. Avem nevoie de pocăință atunci când venim la biserică supărați și plecăm parcă și mai supărați. Avem nevoie de pocăință atunci când ni se par predicile lungi și plictisitoare. Avem nevoie de pocăință atunci când stăm mai mult în fața televizorului decât să citim din cuvântul lui Dumnezeu. Toți avem nevoie de pocăință. Se spune odată că un om i-a cerut lui Dumnezeu un fluture și o floare. Și Dumnezeu, în bunătatea lui, i-a dat un cactus și o omidă. Și omul tare s-a supărat.
Dar numai după puțină vreme, din acel cactus sepos, a ieșit o floare frumoasă. Iar din acea umidă hidoasă a ieșit un fluture superb. Tot așa și eu, i-am cerut lui Dumnezeu bani și Dumnezeu în bunătatea lui mi-a dat. I-am cerut lui Dumnezeu glorie și Dumnezeu mi-a dat. I-am cerut lui Dumnezeu o soție frumoasă și copii sănătoși și Dumnezeu mi-a dat și de această dată. Dar într-o zi soția mea mi-a spus: Cristi, hai să mergem în vizită la Mediaș, la o verișoară a soției mele. Printre puține mele zile de liber din teatru, am reușit să iau o săptămână. Ne-am urcat noi doi și cei doi copii ai noștri. Am fost în mașină patru. N-a trebuit să stăm o săptămână, pentru că ne-am întors a doua zi. Doar trei și un sicriu. Un sicriu în care era băiatul nostru, de numai 13 ani. Și atunci l-am întrebat pe Dumnezeu: Doamne, dar ce am făcut eu așa de rău? De mine ai luat pe Claudiu la așa vârstă. Doamne, dar nu sunt eu cel mai păcătos din această lume? Și Tu mi-ai luat pe singurul meu băiat. Și ca într-un film, mi-a apărut în față cineva care îmi spunea: Cristian, ți-aduce aminte că ți-am spus de atâtea ori să cobor după scenă, să lași teatru? Cristiane, mergeai la biserică și aveai țigări în buzunar și tu mă întrebi pe mine acum. De atunci am învățat să-i mulțumesc lui Dumnezeu de orice încercare și orice încercare în viața mea a fost o apropiere, un pas înainte către Dumnezeu. Nu contează din ce biserică venim, nu contează cine ne predică cuvântul, contează dacă Dumnezeu își face lucrarea în noi, în fiecare. De atunci am promis că n-am să mai mă urc niciodată pe scenă. Este foarte greu pentru un om care a stat pe scenă să coboare după scenă. Este aproape imposibil. Mai rar sunt actorii care se pensionează. Dar i-am promis lui Dumnezeu că n-am să mai urc niciodată. Și am fost întrebat care a fost cea mai mare scenă pe care am cântat vreodată. Pot să vă spun și dumneavoastră că cea mai mare scenă pe care am cântat vreodată este Casa lui Dumnezeu. Îi dau slavă lui Dumnezeu că a avut o zi, un moment și pentru mine. Și de atunci stau să mă întreb într-una: am dat oare ce am mai bun lui Iisus, care a murit atât de crud? Gândind la sacrificiul de pe cruce, știu Domnul vrea să-i dau ce am mai bun.
mulți oameni ne-am întors la calea dreaptă. Câți oameni de păcat am liberat. Mă-ntreb, am dat ce am mai bun lui Iisus, căci El chiar viața Lui și-a dat. Astăzi, înainte să te duci acasă, să-i spui soției tale că mâncarea nu este bună, gândește-te că sunt oameni care nu au ce să mănânce. Dacă te duci acasă și nu ești mulțumit de casa ta, că este prea mică, gândește-te că sunt oameni care n-au un acoperiș deasupra capului. Dacă te vei duce acasă și nu ești mulțumit de copilul tău, roagă-te pentru el și gândește-te că sunt oameni care și-au pierdut copiii de tineri și când gânduri depresive vor să te pună jos, când satana vrea să te doboare, pune un zâmbet pe fața ta și mulțumește lui Dumnezeu că trăiești. Și dacă tot trăiești, de ce nu te-ai pocăi? Pentru nepocăiți să se pocăiască, iar pentru pocăiți să se sfințească. Pentru pocăiți, că mai încape pocăință și la pocăiți, și pentru nepocăiți, pocăiește-te, omule. Meditează la viața ta astăzi, tu, omule. Scoală-te din păcat, cercetează-ți viața ta. Cine ești, ce dorești, cum trăiești fără de Dumnezeu? Nu te pierde așa de ușor, încrede-te în El. Pocăiește-te, omule, ca să nu-ți pierzi sufletul. Ridică-ți privirea-n sus, stai de vorbă cu Iisus. Pocăiește-te, omule, până încă nu-i târziu, până încă mai e har și totul primești în dar. După moarte va fi prea târziu și vei regreta. Vin la Iisus acum să-ți dea El mântuirea Lui. Meditează la viața ta astăzi, tu, omule. Euul tău, omule, frânge-ți-l, pocăiește-te. Nu amâna că nu-i timp de pierdut, tu nu știi cât trăiești. Vin la Iisus acum ca să fii mântuit pe veci. Pocăiește-te, omule, ca să nu-ți pierzi sufletul. Ridică-ți privirea-n sus, stai de vorbă cu Iisus. După moarte va fi prea târziu și vei regreta. Vin la Iisus acum să-ți dea El mântuirea Lui. Pocăiește-te, omule, ca să nu-ți pierzi sufletul. Ridică-ți privirea-n sus, stai de vorbă cu Iisus. Aș vrea să vă las numai câteva strofe din două cântări care
mie îmi plac mai mult ca o urare pentru mine în primul rând și pentru dumneavoastră. Cântarea se intitulează Să nu pot, Doamne, să mă las. Să nu pot, Doamne, să mă las. Să nu pot, Doamne, să mă las de Tine niciodată. Chiar de-aș lăsa la orice pas, chiar de-aș lăsa la orice pas o dragoste îngropată, o dragoste îngropată. Cu cât mă duc mereu și vin, cu cât mă duc mereu și vin, mai singur de oriunde. De-a ta iubire mai de plin, de-a ta iubire mai de plin, doresc ca mă pătrunde, doresc a mă pătrunde. A venit un om la Domnul, a venit cu jale grea, a venit cu jale grea. Omule, de poția spune, cu ce foc vii tu din lume? Doamne, m-a adus anume frica de pedeapsa ta. Omule, de poția spune, cu ce foc vii tu din lume? Doamne, m-a adus anume frica de pedeapsa ta. A venit un om la Domnul, a venit cu pas voios, a venit cu pas voios. Omule, cu brâie pline, cu ce gând vii tu la mine? Doamne, vin că e mai bine, fiindcă e mai de folos. Om departe de căință, cum vii astăzi la credință? Doamne, cu recunoștință pentru atâtea câte dai. Și-a venit un om cu lacrimi și Iisus a tresărit. Omule, de ce ai venit? Și-a venit un om cu lacrimi și Iisus a tresărit. Omule, de ce ai venit? Doamne, într-o zi din viață te-am privit pe cruce în față.
și am plâns de dimineață. Și-s nespus de fericit, Doamne, într-o zi din viață te-am privit pe cruce în față și am plâns de dimineață și-s nespus de fericit. Câtă vreme a trecut, câtă vreme a rămas, între noapte și zi, între drum și popas, ne mințim zi de zi că am fost, că vom fi, și uităm mult prea des să mai fim. Vrem să avem tot mai mult, ca și când nu am ști ce săraci lumea vom părăsi. Spune-mi de ce tot alergi, spune-mi ce vrei să culegi. Pierzi rătăcind ani întregi în neștire. Mâine la capăt de drum tu vei afla că oricum fără Iisus toate sunt amăgire. Ce iluzii s-au scurs, ce iluzii mai sunt, clipe care ne trec ca o umbră prin gând. Alergăm după nori, alergăm după vânt și deschidem târziu pumnii goi. Vrem un nou început, însă timpul pierdut nu se întoarce nici când înapoi. Spune-mi de ce tot alergi, spune-mi ce vrei să culegi. Pierzi rătăcind ani întregi în neștire. Mâine la capăt de drum tu vei afla că oricum fără Iisus toate sunt amăgire. Spune-mi de ce tot alergi, spune-mi ce vrei să culegi. Pierzi rătăcind ani întregi în neștire. Mâine la capăt de drum tu vei afla că oricum fără Iisus toate sunt amăgire. Fără Iisus toate sunt amăgire. Fără Iisus toate sunt amăgire. Amin și Domnul să vă binecuvinteze. Slujirea Lui. Haideți să ne ridicăm și să venim înaintea Domnului cu rugăciune și rog pe fratele Gelu să ne conducă în această rugăciune de mulțumire. Da, Doamne. Mulțumim, Doamne.
Te rugăm. Amin. Amin. Cu ajutorul lui Dumnezeu ne vom întâlni vineri seara la ora 6. Dacă apare vreo schimbare, o să vă anunț telefonic. Nu va fi cor vineri seara, of course. Și nici acum.